Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ghiveș cu legume și ciuperci. Pentru a prepara această rețetă ne trebuie 2 vinete curățate de coajă și tăiate în cuburi, 500 de grame de ciuperci șampinion tăiate felii, un dovlecel tăiat în cuburi, 2 cepe tocate, un ardei capia tăiat în cuburi, o conservă de 400 de grame de roșii tocate, o lingură cu pastă de tomate, o legătură cu pătrunjel verde tocat, 5 căței cu usturoi, 4 linguri cu ulei, sare și piper după gust. Am aici o cratiță încăpătoare în care pun uleiul la încins. Când s-a încins, adăugăm ceapa. Peste ceapă punem puțină sare și amestecăm. Lăsăm ceapa pe foc pentru 1-2 minute. Mai amestecăm din când în când. Apoi punem ardeiul. Amestecăm și lăsăm tot așa pentru 1-2 minute. Apoi punem ciupercile. Amestecăm și le lăsăm să se gătească pentru 10-15 minute sau până ce scad în volum și apa lăsată de ele se evaporă. Mai amestecăm din când în când pentru ca ciupercile să se gătească uniform. După 10 minute punem vinetele, apoi dovlecei și lăsăm pe foc până ce vinetele și dovlecei se înmoaie. Mai amestecăm din când în când. În timpul gătirii adăugăm și piper. Amestecăm. Și acoperim cratița cu capac. Lăsăm să fiarbă în continuare. Nu uităm să amestecăm din când în când. După 15 minute legumele s-au înmuiat. Punem roșiile tocate. Și pasta de tomate. Și amestecăm. Mai lăsăm pe foc 5 minute, așa neacoperit. Între timp mai adăugăm sare dacă mai este nevoie și amestecăm. Lăsăm în continuare la fiert. După cele 5 minute radem usturoiul. Amestecăm bine și mai lăsăm pe foc încă 5 minute. Apoi stingem focul și adăugăm pătrunjelul. Amestecăm puțin și ghiveciul este gata pentru servit. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați like. Veți primi notificări directe despre cele mai recente publicații. Să aveți o zi fantastică!